M-am trezit eu de vreme de tot, dar degeaba m-am trezit de vreme de tot pentru că a trebuit să o duc pe o doamnă să nu piardă trenul în dimineața aceasta, așa că întârziu vreo 20-25 de minute. Am aflat cu stupare că în weekend nu circulă autobuzele și am zis că o ajut să prindă trenul. Părea destul de necăjită și stresată pe motivul ăsta, așa că am întârziat la întâlnirea mea cu pescuitul. Am pierdut răsăritul. Fapt, răsăritul nu l-am pierdut, am pierdut crepusculul. Și mai am un picuț de mers pe dig pe aici până să ajung la zona de unde vreau să încep să pescuiesc. N-am mai fost de multă vreme pe Crișul Negru pe zona aceasta. Nu știu la ce voi pescui, am cu mine și de clean, și de avat, și de șalău. Dacă văd că e mai tulburic, părea așa un picuț mai pușcată apa, s-ar putea să pescuiesc la, știu că și la șalău astăzi, deci peștele încrucișate. Nu pare să mai fie așa de mult puf cum era săptămânile trecute pe 3 crișuri. Vă reamintesc, ca de fiecare dată, ajută foarte mult propulsarea canalului, un like, un subscribe. După cum am zis, n-am mai fost pe aici de foarte multă vreme și mi-a fost mai greu să găsesc un loc pe unde să bag caiacul. După cum vedeți, am o găurică mică prin care trebuie să bag caiacul. Am umplut caiacul cu praf pe dig. Asta e povestea mea. Imediat intrăm pe apă. Iar am cearcăne că m-am trezit la ora 3. Nu știu cum sunteți voi când vă treziți la ora 3, dar eu așa arăt dacă mă trezit la ora 3. Deja se încălzește. Asta s-a anunțat vreme mai noroasă, dar nu prea arată vreme noroasă. Deci, în partea asta am umbră. De adevăr e mai mult puf în apă, nu prea am ce să fac din punctul ăsta de vedere. Mai urc un picuț în sus, mai caut niște locuri. Remarchez niște copaci cum mă duc în sus, în așa fel încât să-i pot aborda la coborâre, cu niște cârlige cu offset, niște gume, niște relaxuri, așa ceva de genul. Dar până ajung în locurile alea marcate, o să dau mereu și pe malul ăsta umbrit. Chiar dacă e puf mai mult pe malul ăsta umbrit, o să dau după clean în principiu, pentru că deja e oprit în Ungaria crișul, curge foarte încet, așa că nu prea am încredere cum că aș prinde ceva avațe astăzi. Dar asta rămâne de văzut, adică nu e ceva bătut în cuie. Cum vedeți, mă descurc bine la pedalat, place extraordinar de mult caiacul. Nu degeaba se zice că sunt cele mai tari caiace de pe piață hobby. Mai spun un secret, de la anul, de exemplu, au seria Passport, 12 fiți. Momentan sunt cu pedale, dar nu poți să te deplasezi decât înainte din pedale. Dacă vrei să dai reverse, trebuie să dai cu vâslele. Așa. Mai văd și pește așa pe aici, pe acolo. De la anul, modelul nou de Passport 12 fiți de 360.
o să fie cu pedalele Mirage Drive 180, 180 de grade, adică o să poți să dai din pedale și în față și în spate. Malul ăsta pare pietruit, dar nu-mi dau seama exact. Da, sunt pietre pe malul ăsta, aici o să insist mai mult. S-ar putea să încep să pescuiesc chiar de pe aici. Astăzi am băgat și noua sondă de LiveScope, deci o să o testez și pe asta astăzi. Și o să vedem cum ne descurcăm. Deci la cum văd eu că arată apa, am 4 lansete la mine, în caiacul ăsta poți să le pui, să scot 2 lansete, una cu care se dau la clean și una cu care se dau la șalău și știu. Aici în față e iese așa, borborosește apa, deci aici chiar acum trec deasupra. Sigur este ceva structură mai pronunțată, da, uite, este prag frumos de piatră. O, da. O, da. Este și pește pe el. Uite, răpeală de avat. Ce prag fain. Bun, hai că de aici o să începem. Home Panoptix. Ok. Pregătesc niște jiguri de început și după aia trec pe offseturi. Să văd ce gramaj am nevoie. Vă reamintesc că agrafele mele preferate sunt cele de la Relax. Nu că vreau să le fac reclamă, dar vă spun sincer, de când le-am descoperit pe astea, nu mai folosesc alte agrafe. Și n-are de ce să vă surprindă acest lucru. Un High Carbon de la Lucky John. Asta îl voi și lăsa la îndemână. Sigur voi mai rupe. Voi insista tot așa pe Turbo Twister. Pe ăsta am eu încredere în general. Vă place, nu vă place, mie mi place și deci am văzut și peștilor. Umezesc un picuț. Țacă paca. Bun, zang. Și să ne continuăm distracțiunea. Și-o picat pe tare, că a fost atac. Cât pe aceea era să înțep pe spate, cu săritură. Tocmai am văzut o știucană pe LiveScope-ul. Extraordinar! Am luat. Extraordinar! No, avat. Nu mă așteptam, am crezut că e știucă. Am văzut mai înainte o știucă pe LiveScope de la Garmin. Și încolo, uite ce am lovit. Un avat belit frumos, dând după știucă. Hai să vi-l arăt pe băiețașul ăsta frumușelus. Deci n-am greșit când am pus turbo twisterul. Mamă, ce ciocan mi-a dat. Ai, ce ciocan mi-a dat ăsta. Hai să punem minciogul. Așa. Vă arăt eu și nălucă imediat. Am pus ăsta că una peste alta turbo twisterul, ăsta mai mare turbo twisterul, nu ăla cu care sunteți voi obișnuiți la micuț. Prins de multe ori și avat
Și știu că și șalău, chiar și cleni frumoși am prins cu turbo twisterul ăsta și am montat pe offset pe crișuri. Crișul alb, crișul negru, nu contează. Uite ce avat frumos. Hai să încerc să le eliberez fără prea mult scandal. Hai, s-a dus perfect. Am spart gheața. Ireal, dar am spart gheața. Deci, acum că am spart gheața, vă arăt aici așa. Deci pe mal acolo, dacă vedeți bine, e un copac căzut. Aici iarăși sunt niște ramuri prin apă, tot așa un mal rupt. Și aici așa, pe undeva în zona asta, mai e ceva structură tare jos, unde se mișcă pești. Da? Vă arăt acum aici așa. Deci pe aici așa am văzut mai devreme mișcare pe substrat, undeva la 3 metri adâncime și undeva acolo prin crengi, era mai aproape de mal, am văzut o știucă efectiv cum urmărea un peștișor. Hai să vedem dacă mai pot să vă arăt ceva mișcare. Deci live scopul ăsta te ajută, e suficient cât să te facă să te oprești pe un loc. Uite, ăștia-s pești, îi vedeți aici sus, bine, sunt pașnici. Dar vedeți structura asta de jos, mai înainte se plimbau pești pe ea. Astea, rămurelele astea sunt niște locuri ideale de șală, uite aici. Uite, îl vezi? Îi vezi? Ăștia sunt tot pașnici, la cum se deplasează sau avați, pentru că eu am prins un avat și nu-s mici. Așa că mai insistăm un picuț pe locul ăsta, e primul loc pe care am găsit pești după vreo 3 ore de plimbat. Sărbătoresc o cafeluță avățelul ăsta. Nu prea am văzut pești pe zonă, afară de locul ăla cu malul ăla rupt, cu pomul ăla enorm scufundat. Ne-am văzut chiar foarte mulți pești. N-am mai găsit locuri cu pești grupați, sau nu, cel puțin eu nu i-am văzut. Așa că încerc să parcurg o zonă mai lungă, să văd dacă mai găsesc ceva asemănător, de care să mă leg, bineînțeles. Cred că se apropie și o furtună. Acum văd niște nori amenințători în zare. Am ieșit azi la pescuit pentru că s-a anunțat vreme înnorată. Și pe cum bine vedeți, a fost un picuț înnorată, dar foarte puțin. Încă aștept să mai intre soarele după niște nori undeva. Mă deplasez foarte încet pe lângă un mal care are foarte mulți copaci căzuți în apă. Mă gândesc că poate nimeresc să prind o știucă. Momentan nu se arată. Am încercat și cu spinnerbait, dar am insistat în special cu gumă pe offset, pe cârlig ascuns. Ceburașca cu cârlig ascuns. Folosesc o ceburașcă de 10 grame. Mi se pare că am cea mai bună prezentare cu mărimea aceasta. Și un cârlig de la Lucky John, un cârlig offset de la Lucky John de 3x0, asta ca să pot să schimb nălucile și cu năluci mai mici, să schimb turbo twisterul cu king shed mai micuț sau cu o altă nălucă de la Lucky John mai micuță. Hey Siri, call Emil Diu de Aspenia. Emile, ce faci, Emile? Și aici ai că e un soare din ăsta de... Nu mă lasă să prind nimic. Nici nu găsesc pești. După ce se întunecă, mai ai voie să stai cu barca pe apă să pescuiești sau nu prea? Te sună înapoi, te sună înapoi. Hai de cap. Este mare. Sper că e șalău și nu știu că... Hai de capul meu, ce-am prins. Hai de capul meu, hai de capul meu. E mare asta. Nu-mi dau seama, dar cred că știu că puii mei și cred că o să-mi taie. Sau poate că nu-mi taie, hai să vedem. Hai, nu. Hai, nu. Șalău, hai de capul meu. Nu mă mai stresez atunci.
Până la urmă văd că merită să insist. Ce jalou am prins pe crișă în viață. Extraordinar, fratele meu. Extraordinar. Din aproape în aproape. Din aproape în aproape. Ai de capul meu, ce jalou faină. Mamă, ciuciucan meu, dar iară vorbeam la telefon. Îmi cer scuze că iarăși vorbeam la telefon. Deci, uite aici ce bucată. Nu vine să cred că pe limpezimea asta am prins șaloul ăsta, frate. Nu îmi vine să cred. Exact cum vă povesteam mai devreme. Turbo Twister, o culoare naturală. Sincer vă spun, am crezut că-i știu că. Ăsta, să sperăm că nu trebuie să-l sacrific. Ca să nu ziceți că zic prostii. Uitați aici năluca. Nu mai are nici codiță, dar noroc că mai am. Ăsta e un șalou de vreo 5-6 kg. Mamă, ce ciocan o dat! Incredibil, frate, incredibil! Din păcate, va trebui să-l sacrific. O, săracul de tine! A luat-o până în stomac, din păcate, n-am ce să-i fac. Of, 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 îmi pare rău pentru tine, dar n-am ce să fac. Știți că de obicei eliberez peștii, dar ăsta au pierdut prea mult sânge. Hai că încerc să le eliberez totuși. Hai, ce sală faină. Ceburașca 10 grame. În cazul meu cârlic 3/0, ar merge mai bine un cârlic 5/0, dar și am ajuns în sfârșit după ce am mers vreo 3-4 km cu caiacul. Am prins o întinsură cu foarte mult mal surpat și crengi copaci prin maluri. No. Și am zis că o iau așa încet, încet, din aproape în aproape și dau lanseuri în mal. Mergeam încet cu motorul. Vorbeam la telefon că dacă tot n-am prea prins astăzi pește, îmi permiteam să dau un telefon la prietenul Emil din Spania. Ce să zic, ne mai chinuim să mai prindem un pește frumos astăzi. Folosesc același echipament cu care pescuiesc în general la offset sau pe Dunăre, până în 40 de grame, chiar dacă pescuiesc cu 10 grame. O lansetă foarte ușoară care duce cam până în 40 de grame, care îmi place foarte mult să o pescuiesc la offset. Cum ați văzut, înțeapă foarte bine cu offset. Fir folosesc un 0.16 de la Lucky John, un Vanrex, pentru că am epuizat firele Duel, din păcate. Și un lider de fluorocarbon, cred că am un 0.33 astăzi de la IGK. Mi-a rămas printr-un compartiment pe aici, prin caiac, ca norocul, pentru că altfel n-aveam fluorocarbon și am rupt vreo 2-3 năluci, chiar și cu offset. Și după cum ziceam, merg din aproape în aproape, este un mal cu foarte multe structuri. Eu am instalat și live scopul. E greu să vă arăt aici, ăștia sunt pești, de exemplu, dar sunt pești gen albitură, un banc de pești mai mici. Și după cum vedeți, se văd și unde sunt copacii. Prin maluri, aici e un banc mai mare de pești, de plătici, crapi, ceva de genul ăsta. Nu știu nici eu exact. Dar, uite, aici ăștia sunt copaci deja din mal. Ce se vede aici? Uite aici.
Ăștia nu, ăștia sunt pești. No, haideți că mai insist. Uite aici, o structură foarte faină. Tot așa niște crengi de copac. Ce am uitat să spun și să menționez, că ăsta e genul de pescuit pe care îl fac de foarte mult timp, pe care l-am făcut în special în copilărie. Pescuitul ăsta la offset. Și așa cum am mai spus și în alte episoade, Turbo Twister-ul ăsta este năluca mea școală pentru pescuit în astfel de agățături, printre crengi, copaci, pe ape gen crișul negru, crișul alb, ca la carte. Trece foarte bine peste structuri și poate să-l absoarbă în întregime, foarte, foarte bine. Am noroc că n-a fost știucă peștele de mai devreme, pentru că sigur nu o vedeam. Oricum nu mă așteptam să prind așa șalău pe crișul negru. N-am prins de când îs așa șalău pe crișul negru. Pare foarte rău că n-am putut să le eliberez. Sunt din caiacul Hobby Angler Pro. Eu am montat pe botul caiacului am montat un motor electric de la Minn Kota, un Minn Kota Power Drive. Îmi place să folosesc treaba asta, chiar dacă aș putea să dau la pedale, nu aș putea să fac la fel de multe lanseuri într-o zi ca aceasta, în care oricum nu prea se prinde pește. Prefer să pescuiesc fără să am mâinile ocupate, în așa fel încât să maximizez timpul pe apă, numărul lanseurilor și vedeți că am pescuit jumătate de zi, pescuiesc de la ora 6 dimineața. Este ora 2 la prânz și am prins doar 2 pești, un avaci, un șalău, deci nu prind foarte mulți pești. Și culeg câte unul pe aici, pe acolo, cu răbdare. Ideea că ziua e lungă, am vreme să tot dau. Mi-am mai trecut și din oboseală, din cauza adrenalinei. Continui să pescuiesc, să vedem ce se mai întâmplă. Poate lovesc ceva mai de Doamne ajută. Mă mai opresc pe câte un loc unde văd că sunt mai mulți copaci în apă. Greu să mișc, să și filmez, să dau luminozitate. Mă opresc pe locuri unde văd că sunt tot felul de structuri din astea gen copaci în apă. Sunt locurile pe care le caut și locurile care au dat rezultate. Nu toate țin pește, chiar foarte puține țin pește. O iau înapoi. Cred că o să montez și o nălucă de clean. O să dau câteva mâini așa pe sub copaci, deși nu cred că este cleanul activ astăzi. O să mă mai opresc cam doar pe locurile unde am avut prezentări, în speranță că poate mai intră un șalău sau știu că sau un avat, cine știe ce ne rezervă partida de astăzi. Oricum, una peste alta, chiar și așa a fost o partidă foarte reușită prin prisma șalului foarte mare pe care l-am prins, care am crezut că știu că nu mă așteptam să prind așa șalou mare pe crișul negru. Pentru mine este cel mai mare șalou pe care l-am prins pe crișul negru. Pescuit din caiac, mă întorc spre mașină și în vreo 2-3 ore o întind spre casă.